Bună, prieteni! Astăzi vom face mini-rechizite școlare. Hai să ne apucăm de treabă! Livrare specială pentru Susan! Se pare că asta e pentru tine! Oh, mă întreb ce-o fi! Pare ceva interesant! O să o deschizi sau ce? Sigur, stai o clipă! Pentru a deschide cutia misterioasă, o să am nevoie de un cutter. Și vreau să-l fac în forma legumei mele preferate. Ghiciți care este? Desigur, este un morcov! Acum hai să-l decupăm! Și asta am obținut! Avem nevoie și de o piesă ca asta! Sue, îți place noua mea cravată? Ai grijă, Sammy! Știu că este doar o lamă de hârtie, dar totuși... E palpitant! Zici că e ziua mea de naștere! A zis cineva zi de naștere? Să petrecem! Nu, Sam, doar voi deschide cutia. Chiar mă întreb ce e înăuntru. Oh, wow! Uite, e o mască de protecție și pot să-ți arăt cum se face una. Mai întâi să luăm masca de dimensiuni obișnuite. Stai, a purtat-o cineva înainte? E o poveste lungă, Sue. Rag a mâncat din nou usturoi. Ăsta este mirosul. Măcar o să fie ferit de vampiri. Masca noastră are nevoie de niște elastice de cauciuc. Nu vrei să-ți cadă brusc de pe față, așa că un pic de magie și gata! Ai nevoie de o mască în locuri aglomerate la școală, dar și de un caiet în care să scrii. O să avem nevoie de multe pagini pentru a face unul. Să ne grăbim! Așa, da! Acum voi împături hârtia. Urmăriți cu atenție! E destul de simplu, nu? I-am spus lui Roger despre vampiri. A fost atât de speriat încât mi-a aruncat un cățel de usturoi. Ok, gata cu glumele pe seama lui Roger. De ce nu mă ajuți? Avem atât de multe de făcut astăzi. Presupun că aș putea să-mi îmbunătățesc tehnica de origami. Așa te vreau, Sam. Va dura ceva timp totuși. Mă întorc imediat, Sue. Și eu mă voi ocupa de copertă. Acum putem lipi totul la un loc. Hei, Sammy! Ce faci tu acolo? Îți ofer sprijin moral. Se pune că te ajut. Și tu ce faci, Susan? Ultimele retușuri ale acestui mic caiet. O să arate și mai bine așa. Și vreau să-l închid bine pentru a păstra notițele în siguranță. Să nu uităm de decorațiunile drăguțe. Eu sunt, îmi place, Sue, dar mai avem multe de făcut, așa că nu mai pierde timpul. Oh, un clipboard! Acesta va fi util! Această piesă e un început bun, dar lipsește ceva. Știu! O bucată de hârtie! Nu orice hârtie, ci hârtie roz! Sam, sunt ocupată! Ne trebuie o foaie pentru scris și o clemă pentru a o ține. Gata! A fost destul de ușor! Tu mergi aici... Oh, uite! Este un tocător! Mereu folosim o astfel de placă pentru proiecte. Încă o linie și e gata! Arată-mi rezultatul! Wow! Ai făcut-o excelent! Oh, ce e asta? Așteaptă! Nu am terminat de desfăcut cutia. Unde a pus-o? Am găsit-o! Avem carnețele și un clipboard, dar vom avea nevoie și de ceva pentru scris, nu-i așa? Aceste marcare colorate sunt tare drăguțe! Vreau să testez unul! Apropo, prieteni, vă pot arăta cum să faceți aceste marcare. Vreți să vedeți? În sfârșit! Credeam că nu mai întrebi! Apropiați-vă de ecranele voastre! Voi începe cu markerul roz. Eu nu vreau să o fac pe istețul, dar trebuie să indicăm cumva numele culorii. Bună idee, Sammy! Hai să începem! Și am terminat! Nu crezi că îi lipsește ceva acelui marker roz? La ce te referi? Haide, mai! Capacul! Cum ai putut să uiți? Oh, ai dreptate! Mulțumesc, Sam! Gata! Această pungă e prea mare. Să o micșorăm. Minunat!
Acum avem unde să păstrăm markerele noastre mici. Vine cel albastru. Și aici este cel verde. Avem setul complet. Ne descurcăm grozav, nu-i așa? Oh, văd ceva interesant. Situația o să devină lipicioasă cu această minibandă. Vai, funcționează? Stai să văd. O voi testa, iar tu poți să arăți cum se face. Ok, voi începe cu suportul ei. Acum trebuie să facem aceste piese mai colorate. Această bandă e atât de lungă. Uite, nu se mai termină. Ai grijă acolo, Semi, nu intra în necazuri. Serios? E doar bandă adezivă, ce se poate întâmpla? Au! Hă? Ce se întâmplă acolo? Ajutor, ajutor! M-a prins eu! E doar o bandă, nu? Sunt sigură că te descurci cu ea. Priviți! Adăugăm banda propriu-zisă în interior și gata! Așa! Mi se pare perfectă! Stai să văd! Siu? Siu, unde ești? Oh, ce e ăsta? Wow, arată grozav! Poate e o comoară nebănuită sau ceva de genul. Haide, Siu, deschid-o! Îmi pare rău, Semi, dar cred că este doar un penar. Oricum, e bun și un penar. Prieteni, știați că scobitorile astea vor deveni niște creioane perfecte? Priviți! Și acum să construim un penar pentru ele. Așa creioanele nu o să cadă și nici nu o să se piardă. Siu, căutam dulciuri în spatele canapelei și am găsit o harta comorii. Vrei să o vezi? Semi, nu trebuie să mănânci dulciuri înainte de cină. E irelevant. Cu acea comoară o să pot să cumpăr câte șosete mirositoare vreau. Oh, Sam. Nu era nicio comoară. M-a dus la sertarul lui Roger cu șosete mirositoare. Oh, nu fi supărat, Semi. Uite, micul nostru penar a ieșit perfect. Stai să securizezi totul aici. Aha. Ei bine, am reușit. Acum, hai să facem altceva. Astea vor fi niște bilețele autocolante. Trebuie doar să adăugăm puțin lipici pe lateral. Așa. E mai distractiv decât orice vânătoare de comori. Hei, e-a mea! Oh, te rog, Semi, e bine să împarți. Și mărgelele astea sunt fix ce-mi trebuie. Acesta va fi un pic super cool. Voilà! Când meșterești, lipiciul ar putea să fie cu adevărat util. Sau, în cazul nostru, mini-lipiciul. Vrei să mă ajuți? Am un rol de supervizor acum. Te descurci foarte bine pe cont propriu. Mersi pentru încurajare. Deci, avem nevoie de un pai și puțin ajutor de la un lipici de dimensiune normală. Pare ușor. Oricine poate face asta. Ai dreptate, Semi. Trebuie doar să ai grijă cu lucrurile mici. Ăsta merge aici, iar ăsta deasupra. Super! Ce rapid, Siu! Dă-mi-l acum! O să lipesc ceva minunat! Acum avem nevoie de o foarfecă. Vom lua din nou masca, adică o parte din ea. Voi tăia această bandă în două. Wow! Am venit la timp! Da, Sam, am un truc pentru tine. Wow! Uimitor! Mă bucur că ești atât de ușor de impresionat. Ia uite! Foarfeca noastră are nevoie de cealaltă jumătate. Și uite, așa-i gata! Aș putea folosi și această bucată de plastic. Prieteni, încercați să ghiciți ce o să fie! Nu se poate! Exact asta aveam în minte și voi avea nevoie și de un creion. Deja mă ocup de el, Semi. Hei, Siu, cum crezi că ar trebui să o port mai bine? Poate așa? Ia uite, e la modă! Semi, arăți trăsnet, exact ca acest creion. Oh, aproape uitasem de radieră. Va fi cu siguranță necesară. Hai să o punem într-un ambalaj de hârtie. Așa, ușor și arată îngrijit. Și gata! Să verificăm totul încă o dată.
Am creat multe obiecte astăzi. Haide să le punem aici acum. Nu, Semi, trebuie să mergi la școală, așa că o să ai nevoie de toate acele rechizite. Chiar trebuie. Ne vedem data viitoare. Abonați-vă și dați-ne un like, prieteni. Pa, pa, dragilor!